Evanghelia după Ioan, capitolul 14, versetul 6. Iisus i-a spus: Eu sunt calea și adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Totul în acest verset este la singular. Un singur adevăr și o singură viață. Nu mai multe, arătând fără echivoc exclusivitatea creștinismului. Domnul Iisus este singura cale de a ajunge la Tatăl. Nu islamul, nu budismul, New Age, catolicism, ortodoxie, mormonism, marturii lui Jehova sau orice altă religie falsă. În Proverbe, capitolul 14, versetul 12, zice foarte clar: este o cale care îi se pare dreaptă unui om, dar sfârșitul ei sunt căile morții. O caracteristică a adevărului este că el este absolut, nu este relativ. Tu ai adevărul tău, eu l-am pe al meu, nu există așa ceva. Și legat de adevăr, în rugăciunea sa din Evanghelia după Ioan, din capitolul 17 cu versetul 3, Domnul Iisus ne explică ce este viața veșnică. Și zice așa, versetul 3: și aceasta este viața eternă, să te cunoască pe tine, singurul Dumnezeu adevărat, și pe Iisus Hristos pe care l-ai trimis.